furat biscuitele? Nu. De ce? Când tu mi-ai furat biscuitele? Nu. Te-am furat. Ha, te-am zis. Ești cel mai prost de pe lume. Da? Da. Ești cel mai prost de pe lume. Ți-am furat biscuitele și ești cel mai prost. Tu nu mai biscuitele tău. Hei, îți dau un pumn. Bine, tata m-a luat toți biscuiții nefericite. Bine, te împușcă. Da, e un pistol de apă. Ce, mă auzi și atât. Te aud. Psc. Bă, mă aud, da, lasă, că și așa nu dau biscuiți. Cine vorbești, mă? Îți dau cu pumnul de adevăratele. Nu dau cu pumnul. Îți dau biscuiții dacă trebuie să așteptăm o oră. O oră mai târziu. Gata, s-a terminat o oră. Acum 2 ore. 2 ore mai târziu. Gata, s-a terminat 2 ore. Dă-mi biscuiții. Bine, 1 miliard de ore. 1 miliard de ore? Da, să așteptăm. 1 miliard de ore mai târziu. Ne făcurăm, suntem adulți. Da, toți suntem copii, bro. Tu ești adult? Nu, eu nu sunt adult. De ce spus așa? Nu se poate. Nu știu ce se întâmplă. Da, dă-mi biscuiții odată. Bine. Stai mai puțin. Să termin videoclipul, că videoclipul e mult. Ce videoclip? Că nu faci niciun videoclip. Fute-te în dinții tăi. Bra, ce zici că ne aude dușmanii de pe YouTube. Bro, ești un prost. Cum sunt un prost? Am căcat în gură. Nu, înseamnă că nu sunt prost, tu ai căcat la gură. Bro, ești urât. Dar dă-mi biscuiți odată. Sau, așteaptă. Dă-mi biscuiți odată dacă îți dau un pumn. Lasă-mă, stai, trebuie să așteptăm 9 miliard 500 de ore. 1 miliard 500 de ore mai târziu. Acum dă-mi biscuiții. Nu dau biscuiții. Acum trebuie să așteptăm doar 500 de ore. 500 de ore mai târziu. Dă-mi biscuiții. Acum trebuie să așteptăm un minut. Acum a trecut un minut. Acum ce trebuie? Dă-mi biscuiții odată că îți dau un pumn. Acum îți dau un pumn. Au!